sunt salvate vieți. Și aș vrea să vă spun că la sfârșitul săptămânii trecute, structurile Ministerului Afacerilor Interne au fost implicate în misiuni specifice și au fost îndeplinite cu succes. Astfel, am acționat cu peste 25.000 de efective zilnic, și aici mă refer la polițiști, jandarmi, polițiști de frontieră. Am intervenit în peste 4.000 de evenimente în fiecare zi. Activitățile desfășurate în context pandemic, de asemenea, au fost o prioritate pentru structurile Ministerului Afacerilor Interne. Am verificat activitatea a peste 17.000 de operatori, agenți economici zilnic și 92 dintre aceștia au fost sancționați. De asemenea, am verificat la sfârșitul săptămânii trecute activitatea și am legitimat peste 260.000 de persoane în medie și am aplicat 18.500 de sancțiuni. Am întrerupt 26 de evenimente private. Sancțiunile contravenționale au fost de peste 19.000, în valoare de aproape 4 milioane de lei. Prin intervențiile structurilor Ministerului Afacerilor Interne de la sfârșitul săptămânii trecute, am reușit salvarea vieții a zeci de cetățeni aflați în pericol și ați văzut exemplul de la București. Am destructurat rețele de trafic de țigări și am protejat viața românilor care respectă măsurile de protecție sanitară. Revenind la... Ministrul de Interne, Lucian Bode, o scurtă declarație din Parlament. Suntem în așteptarea unei ieșiri a premierului Florin Cîțu și a lui Ludovic Orban. Ședința PNL, ce a avut loc în prima parte a zilei, tocmai s-a încheiat. Vom afla și care va fi poziția Partidului Național Liberal înaintea ședinței de coaliție care va avea loc la ora 17. Între timp, liderii USR Plus sunt pregătiți să ceară în ședința coaliției retragerea lui Florin Cîțu. Deși analizează mai multe variante de ministru al sănătății, niciuna nu va fi propusă astăzi. În acest context, criza coaliției se va prelungi, cel puțin pentru următoarele zile. Care sunt totuși scenariile ieșirii din această situație, ne explică chiar acum Andreea Dumitrescu. Andreea. Bun găsit tuturor! Este clar că astăzi va fi un moment de confruntare atât între PNL și USR, pentru că nici unul dintre aceste partide nu dorește să renunțe la pozițiile anunțate deja public. USR Plus va cere astăzi, în cadrul ședinței coaliției, ca Florin Cîțu să facă un pas în spate, iar cei de la PNL deja au anunțat că îl susțin în totalitate. Cum ar putea fi depășit acest impas? Aritmetica parlamentară arată că această guvernare... pentru a putea merge mai departe, trebuie ca cele trei partide să rămână împreună. Cel mai probabil asta se va și întâmpla, iar cei de la USR Plus ar putea renunța la solicitarea ca premierul Florin Cîțu să plece din fruntea guvernului. Astfel, ei solicită totuși o serie de condiții. Printre acestea se numără ca remanieri precum cea a lui Vlad Voiculescu să nu se mai repete. Vedem însă că liberalii nu sunt dispuși să le ofere această garanție. Transmitem este un mesaj simplu. Partidul Național Liberal este un partid serios, responsabil, care și-a asumat răspunderea guvernării și care acționează pentru o bună guvernare, care acționează pentru punerea în practică a programului de guvernare și care urmărește să crească calitatea vieții în România, să crească veniturile românilor printr-o politică orientată spre cetățean și care să facă marile reforme de care are nevoie România. Evident, premierul beneficiază de susținere totală, nici nu se pune în discuție vreo secundă schimbarea configurației politice. Noi nu ne jucăm cu România. Când am hotărât că premierul acestui guvern este Florin Cîțu, suntem serioși, consecvenți și mergem mai departe. De altfel, îndemnul nostru către toți partenerii de coaliție este să lăsăm deoparte ceea ce ne separă și să ne concentrăm pe ceea ce așteaptă românii de la noi, și anume să asigurăm o bună guvernare României. Îl invit pe domnul prim-ministru, care a prezentat agenda guvernamentală, să vă comunice toate detaliile din ședință.
Mulțumesc, domnul președinte. Astăzi, în ședința biroului executiv, am prezentat, în primul rând, stadiul campaniei de vaccinare și ce măsuri vom lua pentru perioada următoare. Deja l-am anunțat în spațiul public. Vom crește numărul de centre de vaccinare, fluxul va crește și vom avea noi soluții, printre care și centre de vaccinare drive-thru. Al doilea rând, am prezentat stadiul negocierilor programului PNRR. Este un program important pentru Partidul Național Liberal și pentru români. Mai avem 2 săptămâni de negocieri și vrem să fim siguri că va reprezenta viziunea de dezvoltare a acestei coaliții pentru România. Și în al treilea rând, am discutat despre cea mai bună veste pentru economia României din ultimii 8 ani de zile. Agenția de rating Standard & Poor's a crescut perspectiva după doar 1 an de zile de la negativ la stabil pentru economia României. Un mesaj clar, ferm, că instituțiile internaționale, investitorii străini au încredere în programul de guvernare a acestei coaliții, au încredere în acest guvern și că tot ceea ce am făcut anul trecut și am continuat anul acesta are implicații pozitive pentru toți românii în economie. Ce măsuri se impun în privința miniștrilor care v-au atacat? Și fac aici referire chiar la ministrul transporturilor Cătălin Drulă. Reamintesc sintagma zombie politic. Îi asigur pe toți membrii cabinetului că evaluarea se va face pe baza performanței, pe baza ceea ce fac și nu pe ceea ce spun că fac. Cine va ataca pe ministru sau un premier ar putea pleca imediat, nu o să mai aștept o altă consultare sau altă discuție. Astăzi, asta din interiorul vezi. Repet, fiecare membru al cabinetului condus de mine va fi evaluat pe ceea ce face, nu pe ceea ce spune că face. Ajunge la o înțelegere cu cei de la USR, dacă ei cer ca dumneavoastră să nu mai demiteți niciun ministru fără acordul coaliției, este o condiție pentru a-și pune ministrul al sănătății, iar dumneavoastră în ședință tocmai ați spus că orice ministru va mai greși și va ataca. Eu v-am spus declarația mea publică, eu susțin că fiecare membru al acestui cabinet o să fie evaluat pe ceea ce face, nu pe ceea ce spune că face. Dați-mi voie. Rugămintea mea să mă lăsați, aveți răbdare. Eu am spus foarte limpede. Asta este în logica de funcționare în toate democrațiile din lumea asta. Nu există ministru care să atace premierul sau care să atace un coleg de coaliție. Solidaritatea guvernamentală. Guvernul reprezintă o echipă, chiar dacă este un guvern de coaliție. În momentul în care un ministru își atacă un coleg de guvern, cu atât mai mult când își atacă premierul, înseamnă că nu mai vrea să facă parte din guvernul respectiv. Din punctul meu de vedere, lucrurile sunt foarte clare. Este total nefiresc, profund dăunător pentru funcționarea unei instituții fundamentale a statului român, cum este guvernul, să-și permită unul sau altul să dea declarații împotriva premierului. Declarații împotriva premierului chiar și atunci când au motive, adică de cele mai multe ori când au motive, dau cei din opoziție. Nu pot să dea declarații cei care sunt parte în coaliția de guvernare și mai ales cei care fac parte din echipa de guvernare. Cum să colaboreze un ministru cu premierul, pentru că premierul este cel care conduce guvernul atâta timp cât el își permite să atace public. Asta e o chestiune care ține de logica de funcționare a guvernării. În momentul în care un ministru îl atacă pe premier, trebuie să plece acasă. Din punctul nostru de vedere, lucrurile simple. Exact cum este rezolvarea constituțională care a fost aplicată și în cazul revocării ministrului care a fost revocat. Deci, declarațiile și punctele de vedere au fost prezentate după declarația lui Drula. Să le readucem aminte partenerilor noștri de coaliție, doar unora dintre parteneri, că ceilalți parteneri cunosc foarte bine și dacă vă uitați... Deci, criza în coaliție este, poate prea mult spus, este o reacție emoțională, o reacție care a ținut mai mult de, cum să spun, lipsa de experiență în exercitarea guvernării pentru o decizie salutară și absolut necesară a premierului, care a luat decizia să îmbunătățească activitatea într-un domeniu fundamental, cum este domeniul sănătății, prin a da șansă formațiunii care deține portofoliul să desemneze un ministru mai bun.
le veți oferi celor din USR Plus, așa cum intenționează să ceară, garanții că premierul nu va mai demite din funcție un alt ministru, așa cum s-a întâmplat acum, fără ca ei să fie consultați sau să fie de acord? Sigur că aici am discutat cu premierul. Deci aici încă nu s-a cerut așa ceva. Deocamdată nu am văzut, n-am avut coaliția încă. Eu vă spun ce v-am spus de fiecare dată. Voi exercita acest mandat așa cum am atribuțiile date de Constituție. Nu voi încălca niciodată Constituția României pentru nimeni și nici pentru niciun motiv. Dar care este totuși sacrificiul pe care puteți să-l faceți astfel încât o țere să rămână la guvernare? Sau mai bine spus, credeți că vor ieși până la urmă de la guvernare? Convingerea mea este că acest moment va fi depășit. Așa este. Mizăm pe un comportament rațional și responsabil din partea partenerilor noștri, așa cum am văzut în foarte multe luări de poziții, pentru că, la urma urmei, oamenii așteaptă de la noi să facem ceea ce le-am promis în campaniile electorale, ceea ce am prezentat în programul de guvernare în momentul în care am cerut încrederea Parlamentului pentru investirea guvernului, iar din punctul nostru de vedere, acest lucru este important, să ne concentrăm pe punerea în practică a programului de guvernare, să creștem calitatea în gestiunea fiecărui minister, să creștem calitatea prestației guvernului în mod constant. Dar alianța continuă să ceară retragerea premierului, ce veți face? În acest moment este foarte important și le aduc aminte colegilor de coaliție că avem nevoie de o nominalizare pentru Ministrul Sănătății. Este foarte important să continuăm. Ministerul Sănătății are nevoie de o conducere stabilă, are nevoie de un ministru, nu de un ministru interimar, de cineva care să preia, să fie în această luptă cu pandemie. Este foarte important, avem în continuare nevoie de a avea mai multe paturi la ATI, știți foarte bine ce situație suntem, deci este nevoie de responsabilitatea actului de guvernare și așteptăm și sunt sigur că vom primi în cel mai scurt timp un ministru competent care să facă față acestei situații. Care cei de la USR Plus vor să vină astăzi în ședința coaliției, una din variante, reprezintă desemnarea domnului Voiculescu drept posibil consilier al viitorului ministru al Sănătății. Că în coaliție nu se discută de consilier. În coaliție se discută de candidați de ministru. De bine și candidatul de ministru. Și este Ioana Mihaiță. Au fost niște imagini care au apărut, Nu, ați văzut imagini când mergeam pe stradă, pe jos. Nu am avut nicio întâlnire cu domnul președinte. Nu, stați puțin. Doamnă, deci noi, în primul rând, faceți o acuzație foarte gravă. În primul rând că nu e un document, este o coală de hârtie. Da? Deci nu este un document, este o coală de hârtie. Da? Guvernul deja a dat un comunicat pe această temă. Nu este nicio semnătură. Dacă nu să vă imaginați că premierul României semnează o coală de hârtie pe care scrie primit... Atunci vorbim de false în acte publice. Am comunicat. Guvernul a comunicat exact procedura. Aveți un comunicat la guvern exact cu procedura, care este procedura pentru documente și pentru cele confidențiale. Mai mult de atât nu am ce să vă spun. Procedurii dumneavoastră primiți deci cei care au dat documente. Ele trebuie semnate pe spate și nu acolo unde este. Da, procedura a fost... Am mai să ne puneți niște întrebări. Deci, am comunicat deja. Ați acceptat-o pe Ioana. Dacă mă văd nevoit, eu o să repet, domnul președinte, ce am spus mai devreme, dacă îmi dați voie, voi evalua miniștrii pe ceea ce fac și nu pe ceea ce spun că fac eu și vreau să fiți atenți la ceea ce spun aici. Pentru că vorbim de reforme și le-am cerut miniștrilor din primul moment să facă reforme și au avut susținerea mea. Până în momentul acesta, și am vorbit deja despre cheltuieli bugetare, încă nu am văzut un plan de reducere a acestor cheltuieli bugetare. Aștept acest plan de reformă, aștept plan de reformă în compania de stat, aștept plan de reformă în propriul minister. Cel mai simplu mod de a face reformă este să te uiți la propriul minister. Nu te lupți cu sindicate, nu te lupți cu nimeni. De aceea spun că vor fi evaluați nu pe ceea ce spun că fac și pe ceea ce fac. Dar cât de credibil mai este un guvern în care partenerii se atacă? Domnule premier, cam în plasă rătăți, interimar dumneavoastră. Da, interimar. Veți demara o anchetă privind existența centrelor de vaccinare închise, așa cum a cerut USR Plus?
Dacă sunt sesizați și sunt elemente temenice, bineînțeles că vom face acest lucru. Dar în acest moment ne vom uita la toate documentele care au fost emise în ultima perioadă, pentru că deja avem două documente sau trei, pe care una dintre ele date în afara cadrului legislativ, altele au fost publicate în Monitor Oficial, unele iarăși, înțeleg că avem o problemă cu documente publicate cu numere de telefon, ceea ce este o nebunie. Deci trebuie să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 4 luni de zile cu aceste documente, dar voi investiga orice situație atât timp cât sunt acolo. Dar în acest moment, modul cel mai responsabil de a rezolva această criză este să primim o nominalizare a un institut competent sănătății pentru acest minister. Vezi și dumneavoastră câte probleme se identifică în fiecare zi și este nevoie de un ministru care să se aplece asupra acestor probleme zilnic. Ministru competent. Minuta privind centrele speciale de vaccinare. Nu am avut această solicitare. Vă mulțumim! Dacă asta e, nu vă mulțumim! Care este următorul pas? Ei veți cereți președintelui? Avem ședință de guvern miercuri. Avem ședință de guvern miercuri. Am încredere că miercuri ne vedem la ședință de guvern cu toții. Vă mulțumim! Care au spus că ar vota o moțiune de cenzură dacă ar fi de punct de vedere. Vorba la supărat.